Astăzi curățăm terenul. Salutare dragilor! Așa cum vedeți în spatele meu acum sosește buldo excavatorul care mă va ajuta în curățarea terenului și a nivela și strada, deoarece noi am cedat bucata de stradă și o să avem un drum de 2 benzi aici, așa că haideți să vedem cum vom face îndreptarea și curățarea terenului astăzi. Iată cum vine buldo! Și uite așa, terenul împrejmuit cum v-am arătat, astăzi va fi nivelat și curățat și strada îndreptată pentru a facilita accesul cât mai bine pe stradă. Iată și pe Robertino! La dimineața! Facem îndreptare? Da. O decopertare. O decopertare? Stai că m-am încălzit, că am condiții, nu? Moment epic! Începe nivelarea și curățarea terenului. În sfârșit avem un utilaj pe șantier. Operațiunea buldo se desfășoară în nici, cred că 30 de minute nu au trecut și terenul este aproape curățat, așa cum vedeți. Vom intra cât de curând și pe stradă pentru a curăța și strada și a o îndrepta. Cum vă spuneam, noi aici vom avea un drum de 2 benzi, așa că una dintre benzi, anume cea legată de teren, a fost cedată până în capăt și urmează să o lățim dacă tot avem buldo acum pe teren. Robert în spate își face treaba. O să stăm de vorbă și cu Robert un pic mai târziu după ce termină, pentru că Robert se ocupă de Monster Trucks, mai exact Monster Trucks România. Cu siguranță cei de prin București au văzut lucrările sale și anume acele mașini foarte, foarte mari, Monster Trucks. Așa că vom sta puțin de vorbă cu el, pentru că merită să vă uitați pe pagina lui de Facebook și să vedeți cu ce se ocupă. Îmi spunea că de îndată ce va veni căldura va relua și el activitățile cu acele Monster Trucks, dar toate astea după ce termină de nivelat terenul și vom sta de vorbă cu el. Nici nu vă imaginați bucuria pe care o am acum văzând terenul curățat și știu că este încă un pas către demararea construcțiilor. Mai sunt mulți pași până acolo, însă fiecare pas contează și fiecare pas îmi aduce o bucurie în suflet. Așa cum bine știți din filmul de introducere, am visat la am construit casa foarte mult timp, m-am documentat foarte mult timp, am făcut eforturi și voi face în continuare eforturi pentru a-mi vedea acest vis îndeplinit. Până să începem săpăturile pentru fundație, o să facem săpăturile pentru fundația gardului, o să vedeți ce fel de gard am ales, de ce am ales acel gard și cum îl vom construi, dar asta în episoadele viitoare. Până atunci, cum vă spuneam, astăzi curățăm terenul, îl îndreptăm și vom lăți și o mare parte din stradă, atât cât ne permite, pentru că nu este toată strada liberă încă, dar vrem să pregătim strada pentru a aduce după aia și niște pietriși sau ceva, pentru că atunci când plouă sau este pământul ud, este absolut teribil să intri cu mașina pe aici și nu-mi doresc acest lucru. Mai mult îmi doresc să fac ceva și pentru comunitate și pentru vecinii mei și sunt sigur că și ei vor participa la lucrurile ce vor urma să se întâmple cu drumul de acces către viitoarele noastre proprietăți.
Nu știu cum se face, dar până acum fiecare episod filmat aici la teren a fost cu vreme de genul acesta, cu vreme friguroasă în primul rând. Ați văzut că în episodul în care am făcut ridicarea topo și măsurarea terenului și delimitarea lui ningea și era foarte frig atunci când am și înțăruit acest teren. Acum din nou, ieri a fost o vreme superbă, însă astăzi este ceață și frig din nou. Sperăm ca viitoarele zile de șantier să fie o vreme mai prietenoasă cu noi și mai călduroasă, pentru că îmi place foarte mult soarele și ne aduce un vibe mult mai pozitiv când vedem și soarele pe cer. Dar ne bucurăm oricum de ceea ce reușim să facem și fiecare zi petrecută aici pe șantier îmi aduce o bucurie în suflet și știu că sunt mai aproape de casa visurilor. Iată că tovarășul Robert Monster Trucks România se descurcă de minune și se mișcă foarte repede. 926 de metri are terenul, nu cât spusesem în primul episod, mă luaseră calculele dinainte. 926 are acest teren pe care voi construi casa, un teren, eu zic, suficient de mare pentru a-mi oferi absolut tot ce mi-am dorit. Și ușor, ușor se apropie de sfârșit îndreptarea și curățarea terenului, cam așa arată, după ce a fost ras cu buldo. Și urmează să ne apucăm de aceste mormane de pe stradă și o să le ducem cu acceptul vecinului de lângă mine pe terenul lui până le vom reîmprăștia. Iată că vine Robertino acum cu buldo și strângem ușor, ușor toată nebunia. Facem drumul. Ei, și uite așa, ușor, ușor, dintr-o bandă se fac două. Cum vă spuneam, intrăm și pe stradă să nivelăm și strada, să o pregătim pentru un eventual pietriș ce va veni curând. Iată, două benzi. Ei, și uite, asta înseamnă să fii un bun vecin și așa ar trebui să fie toată lumea. Dacă tot a venit buldo pe șantier, de ce să nu facem și în fața vecinilor și de ce să nu facem toată strada dacă tot putem să o facem? Este un lucru doar de voință, pentru că la costuri nu e cu nimic mai mult sau mai puțin, dar facem un bine pentru toată lumea și sper ca și vecinii mei să facă același lucru în viitor, mai ales în momentul în care vom și aduce niște piatră pe stradă, pentru că trăim cu toții aici și trebuie să fim o comunitate, chiar dacă fiecare are gardul lui și propria lui curte, dar avem și un drum care este al nostru, al tuturor. Așa că, exact cum vă spuneam, în spate îl vedeți pe Robert cu buldo, s-a dus până în capăt, lățim toată strada și o facem exact cum trebuie să fie la două benzi, atât cât ni se poate permite de șantierele care sunt deja în lucru, însă vom îndrepta toată strada pentru a o pregăti pentru viitoare lucrări. Gata, dragilor, am terminat de curățat strada și am nivelat și terenul. Sunt cu Robert, cum vă spuneam că o să stăm un pic de vorbă cu el. Robert, Monster Trucks România. Salutare, Robert! Și mersi că ai venit cu utilajul aici. Robert, spune-ne tu despre Monster Trucks România. Ce înseamnă, ce ai făcut, unde te găsește lumea? În primul rând vreau să salut toți amatorii de sporturi cu motor. Vreau să vă spun că Monster Trucks România poate fi găsit în Comuna Berceni, lângă București. Și pagina de Facebook chiar așa se cheamă, Monster Trucks cu S de la plural, da? România. Monster Trucks România, da, dragilor, pe Facebook o să găsiți și linkul în descriere. Spune-ne ce găsim la tine acolo când venim. O să găsiți o mini-arenă amenajată cu mai multe obstacole, caroserii deja turtite, unele noi pentru gusturile tuturor. Și oamenii pot conduce Monster Trucks? Da, pot conduce asistați de un instructor, pot fi doar pasageri pentru cei care sunt mai puțin curajoși sau le pot închiria pentru diverse evenimente. Deci, dragilor, dacă vreți o experiență off-road la modul extrem cu Monster Truck fabricație personală Robert, vă așteaptă pe pagina de Facebook Monster Trucks România. De când încep practic aceste
demonstrații. Începând cu luna mai, 1 mai, Să se până mai în... încălzească Da, și să se fie mai solul încălzească. Da, mai tare. mai tare. Până la jumătatea lui decembrie, cam așa, sfârșitul noiembrie, începutul decembrie. Deci din mai până în decembrie, dragilor, Master Tracks România, contactați-l pe Robert acolo și duceți-vă să aveți o experiență chiar unică. Găsiți linkul în descriere, așa că intrați pe pagina lui și totodată dacă aveți nevoie de lucrări în Berceni, Robert, Da. Tot Master Tracks. Bulldog, Master Tracks, Robert vă servește cu drag, este un super băiat pasionat de auto ca și mine de altfel. Așa că, dragilor, vă mulțumesc și ne revedem într-un episod viitor, poate aducem niște piatră pentru stradă și să facem să fie frumos. Dacă v-a plăcut acest episod, dați un like acestui video, subscribe canalului și ne revedem cu alte episoade de la șantier. Până atunci, numai bine, ceau!